Bună, prieteni, și bine am găsit la un nou episod pe acest canal. Jucăm Roblox Tower of Hell. Cum vedeți, este Invincibility. Și vreau să v-aș ruga să apăsați butonul de like și de abonare dacă încă nu ați făcut-o. Și mulțumesc celor care au băgat Invincibility. Și abia am intrat și m-am pus repede să filmez. Cum am gândit, hai să filmez. Dacă tot a băgat cineva Invincibility, trebuia să bage și un extra time, sincer. Nu sunt căpățânată, dar zic și așa, ca să fie mai mult timp. E fain că nu trebuie să sar, chiar dacă sar. Ok. Hop. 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 Ok. Am picat, nu. M-am gândit să îmi cumpăr un Gravity pentru toată lumea. Da. Că de ce nu? Că să eu cumpărat Invincibility și Extra Time și eu cumpăr Gravity. Păi dați-vă încet. Da, Teddy mă cheamă. Dar de ce nu m-a luat porcăria asta? Ok. N-am ajuns departe, sincer. Poate pot să fac o șmecherie. Am picat. Știu că am putut odată, de aia zic. Gata, am putut. Deci se poate. Vai, ei ajung în vârf. Oricum, bravo lor. Poate o să ajung și eu. Oricum, am ajuns de câteva ori în viața mea. De vreo 4 ori maxim la vârf. În vârf la pro. De puține ori știu. Cu Invincibility. Poate și cu Gravity am ajuns. Cu Invincibility și Gravity. Sau doar cu Gravity odată, cred că. Nu mai țin minte, sincer. Pe aici o să merg. Era să cad. Ok. De ce cad într-una? Nu știu de ce mi se întâmplă această chestie. Sper să nu se întâmple nimănui.
ce mi se întâmplă mie acum. Știi încă ce mi se întâmplă. Gata, sincer, nu știu cine a băgat Invincibility, dar îi mulțumesc foarte mult. Dacă se uită la acest episod, dar n-are cum deoarece, da. Mă fer, n-are cum deoarece, abia dacă știi cineva canalul meu de YouTube. M-a lăsat o perioadă și da, toată lumea știe povestea. Bine, cei care mă știu. Bine, nu că m-am lăsat, dar nu mai aveam idei, școala online, pandemia, etc. Am lag? Nu, fiu. Dacă muream, ieșeam. Și invitam pe cineva și după veneam din nou pe server. Hai, vină, porcărie de planșetă. Ia. O să rip cu chestia asta care urmează. Albastru mă refer. Scuze pentru ce se aude de mă la casa lui Raven. Oh my god, am reușit. Îmi stătea inima în loc. Ok. O să ajung în vârf la pro dacă vine chestia asta. De ce a plecat acum? Nu. Acum trebuie un extra time. Vai. Oare o să ajung în vârf, e întrebarea. Vai, mi scade mai repede, te rog, vreau să ajung în vârf. Așa mi s-a mai întâmplat odată, sincer. Azi chiar. Vai, n-ajung. N-am ajuns. Mi-am pierdut timpul la verdele ăla, ok? Da, multe mi-am pierdut timp. Măcar mi-a dat 210 de puncte cele. Hopa. Da. Ok, și cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați like, share și subscribe și noi ne vedem data viitoare. Bye!